ministri, distinși reprezentanți, membri ai Academiei Române, dragi oaspeți, cercetători, profesori și mai ales lucrători pe terenul acesta extraordinar al bibliotecii. În ultima vreme au apărut o serie de articole de bine, ceea ce mă bucură, despre Biblioteca Academiei Române. Mai puțină lume își dă seama în vânzoleala în care ne mișcăm cu toții și în viața aceasta cotidiană atât de agitată, ce tezaur există în acest loc de cultură. Știm cu toții, în general, că e vorba de o zestre culturală extraordinară, dar când am vrea să ne apropiem de amănunte, să întrebăm, de pildă, ce conține colecția de stampe, ce tezaur numismatic se află aici, cam câte hărți și cât de valoroase sunt, care sunt cele mai vechi manuscrise în limba slavonă sau în limba latină, sau dacă Biblioteca Academiei are sau nu incunabule și dacă are câte, ezităm să răspundem. Ezităm pentru că nu mai cunoaștem nici termenii de specialitate. Și atunci, cu toate că această instituție periodic organizează admirabile expoziții, e foarte bine ca ele să fie cunoscute, popularizate și prin asta să îndemnăm pe mai mulți, nu doar cărturari, nu doar oamenii obișnuiți care au teme de cercetare și vin aici zilnic, ci vizitatori, întâmplători care să devină apoi cititori statornici și să se îndrăgostească de acest tezaur. O parte din tezaur este presa românească, apărută pe teritoriul României sau în legătură cu România. Multă lume ați spune, presa nu e chiar o latură a culturii în arte, pentru că nu reprezintă literatura de vână puternică, nici creație științifică de prim rang. Și totuși, fără presă, cultura modernă românească e de neimaginat. Presa are o vechime, spun organizatorii expoziției, în primul rând doamnele Gabriela Dumitrescu și Daniela Stanciu, curator, cei care s-au străduit cu munca să ne facă acest spectacol deosebit, sunt numai originale peste tot, între ramele acestea. Presa avea 198 de ani, da. Ea e mult mai veche, de fapt. Presa înseamnă inițial veste. În limba italiană, aviso. Iar avisii circulau pe aceste zone. Nu făcute neapărat aici la noi, dar circulau și lumea intelectuală afla de ele încă de dinainte de domnia lui Mihai Viteazu. Pe vremea lui Mihai Viteazu, circulau foi volante care anunțau întâmplări din Europa creștină. Presa modernă românească, sigur că începe în jur de 1800, cu ceva înainte, dacă ne gândim la Courrier de Moldavie, care a apărut în franțuzește. Și apoi intră pe o șosea magistrală a dezvoltării sale și avem presa românească în limba franceză. Avem presa românească în limba română cu alfabet chirilic sau cu alfabet de tranziție, ceea ce este o ciudățenie. Alfabetul de tranziție e numai pe spațiul nostru. Și foarte puțin se mai apleacă asupra celor texte deosebite. Nici la școală nu se mai învață despre Curierul Românesc, Albina Românească sau Gazeta de Transilvania și nici nu se mai face un fel de clasificare a publicațiilor periodice, care unele erau laice, altele religioase, unele erau cu conținut politic, altele predominant literar. Foaie pentru minte, inimă și literatură se poate vedea. Cred că ideea de a organiza această expoziție este fundamentală, pentru că prin asta vor afla și cei care nu știu
că un tezaur al moștenirii noastre de presă se află în Academia Română. La această bibliotecă excepțională, care într-adevăr e un tezaur și îl felicit pe domnul director pentru inaugurarea unui periodic care se numește tezaur. De asemenea, și asta e ultima idee pe care vă spun, ca istoric al națiunii, al națiunilor și europene și al națiunii noastre, sunt absolut convins că presa, alături de școală și de alte câteva instituții, a contribuit la conștientizarea în medii cât mai largi a ideii de națiune română. Fără presa de secolul XIX, înfăptuirile noastre ca națiune ar fi fost mai sărace și mai puțin conștientizate de către publicul larg. Elita era conștientă că vorbim aceeași limbă, că suntem de la Nistru până la Tisa un singur popor devenit națiune, dar oamenii de rând nu. Preoții și învățătorii care știau carte, fiindcă satul nu știa carte, citea publicații periodice în Transilvania înainte de Revoluția de la 1848, după terminarea slujbei, ca să audă toți oamenii ce noutăți s-au mai petrecut prin lume. Și așa, pe frontispiciu gazetei, pe frontispiciu tribunei de la Sibiu a apărut Soarele pentru toți românii la București răsare și lucrul s-a repetat mereu în fiecare parohie și mai târziu Astra, după 1861, același lucru a făcut. Convingându-i pe oameni că toți vorbim aceeași limbă și că pe fondul căderii unor imperii din jur e bine să ne facem casa noastră. Presa periodică românească a contribuit din plin la elaborarea acestei case care se numește România. Vă mulțumesc!